Bun găsit, doamnelor, domnilor, la știrile TVT. De vineri, 13 ianuarie, noua variantă a taxei de poluare auto a intrat în vigoare. Cei mai afectați de noua taxă sunt cei care doresc să vândă sau să cumpere o mașină cu motor Euro 3 veche de 70 ani, deoarece taxa este dublă față de o mașină similară, mai nouă, cu 2-3 ani și cu motor identic, dar conform normelor Euro 4. Începând de vineri 13 ianuarie, persoanele interesate să vadă dacă au de recuperat bani au la dispoziție pe site-ul Administrației Fondului de Mediu formula de calcul prevăzută de lege. Persoanele care solicită returnarea diferenței de taxă auto plătită după data de 1 iulie 2008 trebuie să completeze un formular tip ce este disponibil la administrațiile financiare din județ. Cei care au de recuperat bani din taxa auto trebuie să depună la administrațiile financiare o cerere de restituire însoțită de următoarele documente în original și copie. Documentul doveditor al plății taxei de poluare, care constă în chitanță fiscală sau ordin de plată și extras de cont, copia cărții de identitate a vehiculului și a certificatului de înmatriculare a vehiculului. Taxa rezultată ca diferență între suma achitată de contribuabil cu titlul de taxă specială pentru autoturisme și cuantumul rezultat din aplicarea taxei pentru emisiile poluante provenite de la autoturisme se restituie în termenul de prescripție prevăzut de legea fiscală. Cei mai mulți șoferi sunt de părere că noua taxă nu a adus îmbunătățiri semnificative. Cam nu-i bună cum a făcut-o ei, nu prea văd bine așa. Eu nu, că nu-i mașina mea, dar pentru ăla care o are, eu știu, prea mare taxa, zic eu după mine. Pe mine nu mă afectează, pentru că nu mă interesează, dar cred că pe multă lume, da. Ce să vă spun? Cred că este mai rea. Păi, nu se mai pot vinde mașinile. Probabil asta se întâmplă. Și vor ajunge la remat, cu siguranță. Restituirea sumei stabilite se va efectua în intervalul de 45 de zile de la depunerea cererii în contul bancar indicat de către solicitant prin cererea sa de restituire sau la ghișeele Unității Trezoreriei Statului. Cei mai mulți angajați vasudieni lucrează în domeniul serviciilor. Potrivit informațiilor furnizate de Direcția Județeană de Statistică, la finele lunii octombrie, în județ existau aproximativ 51.000 de salariați. Dintre aceștia, peste 2.000 lucrau în agricultură și vânătoare, 17.500 în industrie și construcții și 32.900 în servicii. Sectorul serviciilor reprezintă domeniul în care își desfășoară activitatea cei mai mulți salariați vasluieni. Conform datelor oferite de Direcția Județeană de Statistică, la sfârșitul lunii octombrie, în acest domeniu activau 31.950 de angajați. La polul opus se află agricultura și vânătoarea cu 2.115 salariați. În ceea ce privește veniturile încasate de aceștia, salariul mediu net în luna octombrie a fost de 1.420 lei, în timp ce salariul mediu brut a ajuns la 1.733 lei. În luna octombrie anului 2011, câștigul salarial mediu brut în județul Vaslui era de 1.413 lei. Pe ramuri, în agricultură, vânătoare și servicii se înregistra un câștig mediu brut de 1.733 lei, în industrie și construcții 1.326, în timp ce în servicii 1.437. Câștigul salarial mediu net în aceeași lună octombrie era de 1042 de lei la nivelul județului, iar pe ramuri în agricultură, vânătoare și servicii 1260, în industrie și construcții 986 de lei, iar în servicii 1056. Efectivul salariaților la sfârșitul lunii octombrie era de 51.658 la nivelul județului Vaslui, iar pe ramuri în agricultură, vânătoare și servicii anexe 2115, industrie și construcții 17.593, iar în servicii 31.950. Cel mai mare câștig mediu salarial brut l-au avut în luna octombrie angajații din servicii, care au plecat acasă cu 1437 lei. Lucrătorii din industrie și agricultură au avut parte de un câștig salarial brut de 1326 lei. Ultima lună din anul 2011 a adus o scădere a numărului de absențe înregistrate în județ. Dacă în octombrie elevii au adunat aproximativ 240.000 de absențe, în decembrie cifra a scăzut la 132.600. Chiulul a devenit un fenomen de masă în rândul elevilor vasluieni. Potrivit datelor furnizate de Inspectoratul Școlar Județean, în luna octombrie elevii au acumulat în jur de 240.000 de absențe. În noiembrie, numărul acestora a fost de 199.000, iar în decembrie cifra a scăzut la 132.650. Cele mai multe absențe sunt nemotivate. În luna decembrie a anului școlar 2011-2012 s-au înregistrat în unitățile școlare din județul Vaslui un număr de 132.650 de absențe, din care 46.810 motivate. Procentual, absențele motivate înseamnă 35,3%.
10% din totalul absențelor. Cele mai multe absențe se înregistrează la unitățile școlare mari, la grupurile școlare, pe categorii de elevi. La învățământul primar avem o medie de 0,41 absențe pe elev, la învățământ gimnazial 1,9 absențe pe elev, iar la învățământ liceal 5,06 absențe pe elev. Pentru descurajarea acestui fenomen, conducerea Inspectoratului Școlar Județean a luat o serie de măsuri, printre care s-au numărat monitorizarea atentă a elevilor, contactarea telefonică a familiei chiulangiilor și colaborarea cu poliția în vederea depistării locurilor în care școlarii își petrec timpul atunci când lipsesc de la ore. Sectorul avicol din România a investit din 2007 și până în prezent între 150 și 200 de milioane de euro pentru schimbarea cuștilor pentru găinile outoare în conformitate cu normele europene. În Vaslui funcționează 7 ferme de găini outoare, dintre acestea 3 utilizează sistemul de creștere în baterii și 4 folosesc sistemul de creștere la sol și sistemul ecologic. Începând cu data de 1 ianuarie 2012, ouăle provenite de la găinile crescute în cuști neîmbunătățite nu se mai dau spre consum public, ci se dirijează direct spre industrializare sau distrugere, urmărindu-se cu strictețe trasabilitatea acestora pentru a nu putea fi comercializate pentru consumul public. Potrivit legislației în vigoare, ouăle scoase la comercializare trebuie să fie marcate cu un număr distinctiv, cod identic cu cel al exploatației. Marcajul trebuie să fie lizibil și să aibă o înălțime de cel puțin 2 mm. Ouăle marcate cu codul 3, care se comercializează în prezent în județul Vaslui, provin de la găini crescute în cuști îmbunătățite, care respectă cerințele legislației Uniunii Europene sau la sol. Conform afirmațiilor reprezentanților Direcției Sanitare, Veterinare și pentru Siguranța Alimentelor, dacă se respectă prevederile și normativele în vigoare, oul care ajunge pe rafturile magazinelor este unul certificat și adecvat consumului. Numerotarea este doar un criteriu de comercializare care indică sistemul de exploatare a găinilor care au produs ouăle respective și nici de cum un instrument de măsurare a stresului. Se vor putea comercializa ouăle marcate cu codul 3 provenite numai de la găini crescute în cuști îmbunătățite conform standardelor comunitare. Pentru verificarea respectării cerințelor comunitare, conducerea Direcției Sanitar-Veterinare și pentru Siguranța Alimentelor Vaslui a demarat o tematică de control în fermele de găini ouătoare, cât și în centre de ambalare ouă și unitățile de comercializare pentru a vedea dacă se respectă prevederile și normativele în vigoare. Au fost controlate un număr de 14 unități și s-a constatat că se comercializează ouă marcate cu cifra 2 și 3, iar pe documentele însoțitoare și din verificările la fermele de proveniență s-a constatat că ouăle provin de la găini crescute la sol sau în cuști îmbunătățite, deci conforme cu legislația în vigoare. Controlele vor continua astfel încât toți agenții economici să știe că trebuie să respecte legislația în vigoare, iar consumatorii să fie liniștiți asupra calității ouălelor pe care le cumpără din rețeaua de comercializare. Locuitorii municipiului Reședința de Județ nu au prea multe opțiuni de petrecere a timpului liber. În condițiile în care vremea răcoroasă împiedică pe oameni să iasă la plimbare în copou, singura variantă a vasluinilor de a-și descreți frunțile rămâne petrecerea timpului acasă, în familie. Pe timp de iarnă, vasluienii își petrec timpul liber acasă, alături de cei dragi. Televizorul sau cititul reprezintă principala modalitate a oamenilor de a se deconecta de la problemele curente. Dispariția cinematografelor de stat și inexistența unui teatru limitează opțiunile cetățenilor. Păi cum mai petrec? Caut serviciu. Asta, caut serviciu. Păi ce să fac? Mă uit la o știri, un ziar, citesc o carte mai răruț, așa, că nu-i timp. Și cu munca, care o mai avem. Acasă, asta. Nu prea am timp liber. Cu copilul, cu familia, în general cu familia. Deci nu prea sunt cele necesare. Ca exemplu Iașu, ai unde să mergi, la un film, la un teatru, la o operă, noi nu. Săptămâna trecută, foarte frumos, la un teatru de popuși ar trebui să se efectueze mai des pentru copiii acestui oraș, dar din păcate nu sunt fonduri. Ei, mai citim o carte, ne mai uităm la televizor. Mai ieșim la plimbare? Nu, în afară de parcul Copou. Nu prea. Păcat, s-ar putea face, da? Știu, nu depinde de noi. Nu mai știu, era mai tânăr. Chiar la cinematograf, nu știu dacă mai sunt cinematografii, asta e. Cam o pierdut lumea mersul la cinema. Păcat, e păcat, da? Oamenii sunt de părere că autoritățile locale și județene ar trebui să se implice mai mult în organizarea de acțiuni culturale. În timp ce bârlădenii stau mai bine la acest capitol, în acest municipiu funcționând deja un teatru, la Vaslui, autoritățile promit că anul acesta vor relua activitatea de la teatru de vară. Până atunci, singurele momente artistice sunt desfășurate la Casa de Cultură Constantin Tănase din Vaslui. Anul s-a deschis cu vești mai puțin plăcute pentru unii bugetari. Disponibilizări la Agenția Națională de Îmbunătățiri Funciare. Cu ce s-au ales aceștia pe lângă șomaj, aflați imediat la știrile pe scurt.
cauți o mobilă originală, cu noi căutarea a luat sfârșit. Cosmirom satisface dorințele tale la prețul ce sfidează concurența. Cosmirom, magazin situat pe strada Hușului numărul 21, spre Gura Bustei, clădirea albastră, după Bâlci. Căldură, siguranță și confort doar cu Cosmirom. Mobilier standard sau la comandă. Desăvârșit lucrat manual. Încântă ochiul și relaxează sufletul. Cosmirom. Rate în magazin doar cu buletinul. Fără dobândă. Administrația Națională a Îmbunătățirilor Funciare s-a reorganizat. De la 1 ianuarie se numește Agenția Națională a Îmbunătățirii Funciare, iar filiala județeană mai are doar 29 de salariați, din cei 67 care erau la finele lui 2011. Potrivit informațiilor furnizate de Dumitru Geantău, directorul adjunct al instituției, 17 din cei 38 de salariați plecați au fost preluați de Apele Române, iar ceilalți 21 trimiși în șomaj. Cei 21 de salariați care au fost trimiși în șomaj vor primi 7 salarii compensatorii. În funcție de salariul pe care l-au avut, vor încasa între 10.000 și 20.000 de lei. Cei care au rămas în instituție primesc, începând din februarie, salariile cu 30% mai mici. Ministerul Sănătății a redus în acest an numărul de paturi din unitățile sanitare din județ. Astfel, paturile s-au trezit că vor fi nevoite să se descurce cu bani mai puțin, și asta în timp ce au tot mai mulți pacienți. La nivelul județului în acest an erau în unitățile sanitare peste 2100 de paturi, însă Ministerul Sănătății finanțează doar 1979. În urma tăierilor, Spitalul Județean de Urgență a pierdut 52 de paturi și a rămas cu puțin peste 890. Spitalul de Urgență din Abel Diman din Pârlad a pierdut 46 de paturi și mai are 780. Spitalul Municipal din Cluj a pierdut 17 paturi și va primi bani în acest an doar pentru 285 de paturi, iar Spitalul de Psihiatrie din Murgeni s-au redus 8 paturi și au rămas pe finanțare 141. Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă pune la dispoziția celor interesați 85 de locuri de muncă. Pentru persoanele cu studii superioare nu există, din păcate, niciun loc vacant, posturile fiind pentru persoanele cu studii medii și profesionale, calificate în meserii precum agent vânzări, registrator medical, controlor calitate, barman, confecționer produse textile, confecționer încălțăminte, zidar, rosar, tâmplar universar, șofer de taxi sau coafeze. Conform agenției, 63 din cele 85 de posturi sunt disponibile în Vaslui, 11 în Bârlad și 11 în Huș. Introducerea dreptului de vot de la 16 ani ar putea fi făcută după o dezbatere națională amplă, spun oficialii din Ministerul Educației. Mai mulți delegați la adunarea generală a Consiliului Național al Elevilor de la Târgu Mureș s-au declarat în favoarea propunerii de introducere a dreptului de vot de la 16 ani. În octombrie anul trecut, UNEPR a propus reducerea vârstei de vot de la 18 la 16 ani. Membrii UNEPR spun că e nevoie de tinerii să se implice cu adevărat în procesul decizional. La sediul Casei Corpului Didactic Vaslui se ține cursul ACT, Abilități de Carieră pentru Tineri, Investiții în Viitor, în colaborare cu Asociația Alternative Sociale din Iași. Proiectul se adresează elevilor claselor gimnaziale din mediul rural din regiunea Moldovei, una dintre cele mai sărace regiuni din Uniunea Europeană. Peste 20.000 de manuale de orientare în carieră vor fi distribuite elevilor din 8 județe, iar profesorii diriginți care instruiesc acești copii vor primi în jur de 800 de ghiduri de lucru acasă. Gica Ursanu, directorul Casei Corpului Didactic Vaslui, precizează: mă bucur că am oportunitatea de a participa într-un proiect, în primul rând, și foarte important, cu orientare spre mediul rural, și în al doilea rând, în care beneficiarii cei mai importanți sunt copiii care, la vârsta pe care o au la clasele gimnaziale, nu pot discerne asupra orientării lor în carieră decât cu sprijinul cadrelor didactice sau al părinților. Aglomerația din ultimele zile din Vama Albița a creat ceva probleme. Mulți dintre cetățenii care au încercat să treacă granița au fost prinși pe picior greșit de inspectorii vamali. Astfel, în data de 12 ianuarie, la punctul de trecere a frontierei Albița, județul Vaslui, s-a prezentat la control pentru trecerea frontierei, conducând un autoturism marca Audi A8, un cetățean cu dublă cetățenie română și Republica Moldova, în vârstă de 21 de ani. În urma controlului efectuat asupra autoturismului său și asupra documentelor prezentate, existând suspiciuni cu privire la autenticitatea certificatului de matriculare pentru acest autoturism eliberat de către autoritățile din Marea Britanie, s-a procedat la o verificare amănunțită, în urma căreia s-a constatat că documentul nu îndeplinește condițiile de formă și de fond a unui document autentic. Cetățeanul a declarat că a achiziționat autoturismul cu 1550 de euro și că nu avea cunoștință despre faptul că documentul prezentat la control este fals sau falsificat. În cele din urmă, acesta s-a ales cu dosar penal și tot în aceeași zi, un alt cetățean, de această dată de cetățenie română, s-a ales cu dosar penal
penal pentru că a încercat să introducă în țară, prin punctul de trecere a frontierei Albița, 1100 pachete de țigări ascunse în bagaje și în compartimentul motor al autocarului pe care îl conducea. Firește, atât pachetele de țigări, cât și o amendă foarte mare, cu acestea s-a ales cetățeanul român. Continuăm știrile. Sâmbătă, 14 ianuarie, Liceul Nicolae Iorga din Negreș va fi gazda unor evenimente artistice, având ca temă muzicală, folk și educația muzicală. Participanții la această manifestare vor lua parte la o întâlnire culturală cu invitații Cercului de Chitară. În acest weekend, Liceul Nicolae Iorga din Negreș va organiza o întâlnire culturală și o masă rotundă, având ca temă muzica folk și educația muzicală în general. Discuțiile care vor avea loc în timpul mesei rotunde vor fi publicate în numărul 3 al revistei Alți Ob. La evenimentul desfășurat de Unitatea Școlară Negreșteană vor participa și oameni de cultură ieșeni. Printre invitați se numără Cosmin Vaman, cantautor ieșean de muzică folk, în prezent angajat la Universitatea Alexandru Ioan Cuza Iași, Departamentul Promovare și Imagine, George Pânzaru, profesor ieșean de limbă engleză, referent cultural la Casa de Cultură Municipală Mihai Ursachi din Iași, Alexandra Andrei, cantautoare negreșteană de muzică folk, absolventă a Liceului Nicolae Iorga Negrești în 2009, în prezent studentă la Universitatea din Iași, Facultatea de Psihologie. La manifestare vor fi prezenți și elevi și profesori de la liceele partenere ale redacției Alți Ob, Liceul Nicolae Iorga Negrești, Liceul Ion Mincu Vaslui, Liceul Emil Racoviță Vaslui, Liceul Ștefan Procopiu Vaslui, Liceul Mihail Cogălnicianu Vaslui. Coordonatorul evenimentului este profesorul de științe socio-umane Florin Onică. Ea este Nicoleta, sau mai bine spus, luptătoarea Nicoleta. La vârsta când descoperă lumea din jur și cărțile cu povești, ea se confruntă cu mai multe boli, dar astea nu împiedică să zâmbească. Spui poezia! Da! Hai. O veniță confundiță se ducea la grădiniță. Mama mare, unde va? Unde tu, fetița mea? Eu mă duc la grădiniță să mă fac o doctoriță. Bravo! Bravo! Când părinții ei poate s-au lovit de mai multe piedici, Nicoleta a știut să-i determine să lupte și mai mult, aceștia reușind astfel să o opereze de 3 ori, în schimb pentru o intervenție mai mult decât necesară, e nevoie de sumă mult mai mare decât și-ar fi putut permite vreodată cei doi tineri. Cu toate că pe la început nu ni se dădeau nicio speranță măcar că o să fie totul bine sau așa. Deci, în general, copiii cum e lume din cocel și cu hidrocefalii nu prea să fac copii sănătoși, nu prea... Deci vă dați seama. Deci mie din start mi s-a spus să nu mă aștept să vorbească, să gândească, să meargă, să vadă. Deci la noi, într-un fel, mi s-a spus nu la tot. Păi sinceră să fiu, ca o stea care mi-a luminat viața. Chiar dacă este cu problemele care le are, dar mi-a luminat viața din toate punctele de vedere. Ca un om matur, Nicoleta știe ce probleme are și pentru a fi sănătoasă și a putea merge, face recuperare. Iată cum fac eu. Ia arată, cum faci tu? Eu? Da, cum faci tu exercițiile? Așa. Jos. Hai, sus. Ușor. Jos. Hai. Hai și cu asta. Asta cam greu. Are și luxație de șulci. Hai, la asta te ajută mami, da? Este vorba despre o operație la Chișinău. Medic, domnul doctor Platon. O operație prin metoda miofibrotomia subcutanată pe etape, după metoda doctorului Ulzibat.
Metoda asta se folosește la Chișinău de aproape 15 ani, dar în schimb la noi încă nu s-a descoperit, nu. Doar operația 1850 de euro, în afară de drum. Deci operația în sine 1850 de euro. Niciodată nu s-a plâns, deși o doare. Nu poți merge. Nu poți merge, Vita, nu poți. Acolo. Iubiște, mami. Acolo. Unde acolo? Hai. Să te arăt. Aici. Aici, la pat? La pat. Lintătură. Păi și eu alunec. Eu vreau să meargă așa. Ușor. Op. Op. Lintătură. Mesajul din ochii ei și ai părinților este acela de a lupta în ciuda tuturor obstacolelor. Fiecare dintre voi o puteți ajuta pe Nicoleta să meargă, să lupte mai departe, să poată dansa și mai ales să fie ca noi. Orice sumă, cât de mică, strânsă în cont, crește șansa Nicoletei. Părinții ei au deschis un cont la BRD Vaslui. BRD Vaslui, RO41, BRDE, 380, SV300-36-55-3800, titular de cont Ana Maria Costin, sau la numărul de telefon 0741-414-661. Vreau să merg în picioare! Mă joc! Da? Da! HC Vaslui a susținut primul amical al anului întâlnit în deplasare CSM Sfântul Gheorghe, formație care activează în seria B a diviziei A de handbal masculin. După 9 zile de cantonament spartan la cheile grădiște, antrenorii Liviu Gugle și Laurențiu Cosma au programat un prim amical prin care doresc să-și testeze jucătorii, astfel încât să vadă ce program vor întocmi pentru perioada de până la reluarea campionatului. Cei doi tehnicieni își vor deplasa echipa la Sfântul Gheorghe, acolo unde vor întâlni echipa locală care ocupă locul 11 în seria B a diviziei A. Nu ne interesează în mod special rezultatul, ci modul cum vor răspunde jucătorii la indicațiile noastre. Dorim să vedem pe ce ar trebui să ne axăm în partea a doua a pregătirilor pe care le vom desfășura la Vaslui, a spus Liviu Gugle. Vaslui trebuiau să mai susțină un amical sâmbătă 14 ianuarie cu Steaua, însă partida a fost anulată, steliștii confruntându-se cu multe accidentări. Meciul cu Steaua nu se mai susține, fiindcă au rămas în 8-10 oameni. Încercăm să programăm alte meciuri în perioada următoare. Dorim să mai jucăm cel puțin 3 partide amicale. Vedem ce adversar putem găsi, a mai spus antrenorul HC Vaslui. Este posibil ca în perioada 25-26 ianuarie să vină la Vaslui într-un stagiu de pregătire echipa Extrem Baia Mare, care ocupă locul 4 în seria B a diviziei A, pentru a susține 2 partide amicale cu echipa locală.
Adrian Arbona este bucuros că a scăpat de cea mai dificilă perioadă a pregătirilor din această iarnă, însă este mulțumit de modul cum s-a antrenat în cele 9 zile de cantonament montan. A fost o perioadă de acumulare la care am răspuns foarte bine cu toții. Consider că ne-am pregătit cât mai bine și așteptăm meciurile amicale, apoi reluarea campionatului. A spus Arbone. Jucătorul adus de la CSM București susține că s-a acomodat cu noua sa echipă. Au fost doar 2 luni de acomodare, însă acum totul este ok. Am venit la un club bine organizat care își dorește să aibă performanță. Arbone este convins că HC Vaslui poate promova în Liga Națională, având un lot tânăr dornic să se afirme. Nemanja Milisavljević crede că FC Vaslui păstrează în continuare șanse pentru câștigarea campionatului. Jucătorul sârb le cere colegilor de echipă să fie încrezători pentru a atinge obiectivele. A stat acasă de sărbători cu familia în Serbia, dar nu a renunțat total la minge, antrenându-se aproape zilnic. Vacanța de iarnă a fost și un bun prilej pentru Milisavljević de a se odihni, acumulându-se în timp o stare de oboseală accentuată. Pentru 2012 își dorește să fie sănătos și mai ales să-și ajute cât mai mult echipa. Trebuie să fim încrezători în șansele noastre și să nu cedăm. Va fi greu, dar nu ne-am îndepărtat prea mult de titlu. Și anul trecut am fost aproape de câștigarea campionatului, însă echipa e mult mai puternică acum. Dacă vor mai fi aduși jucători, cred că putem reface diferența și să intrăm cât mai repede în lupta pentru titlu. Acesta consideră că achiziționarea unui nou jucător la echipa galben-verde reprezintă cheia succesului spre atingerea obiectivelor propuse. Ne fiind pus la curent cu privire la ce jucători, se orientează finanțatorul sau antrenorul Hizo. FC Vaslui poartă tratative cu cluburi de Liga a doua pentru transferul unor jucători, în vizor fiind Peteleu de la Gloria Bistrița și Bucurică de la Unirea Alba Iulia. Fundașul dreapta Andrei Peteleu, titular în Naționala de Tineret, are șanse mari să joace din retur la FC Vaslui. Andrei Peteleu va împlini în această vară 20 de ani. În sezonul trecut a jucat la Delta Tulcea, iar în turul campionatului a fost titular pe banda dreaptă a Gloriei. Președintele Gloriei, Jean Pădureanu, confirmă tratativele cu gruparea lui Adrian Poromboiu și spune că în 2 zile se vor cunoaște toate datele acestui transfer. Suntem în discuții foarte avansate cu cei de la Vaslui, care în acest moment negociază un contract cu jucătorul. Urmează să-i facă vizita medicală și dacă toate vor fi în regulă, în 2 zile voi putea anunța toate datele acestui transfer, a spus Pădureanu. Vaslui se mai arată interesată și de serviciile fundașului stânga Bogdan Bucurică de la Unirea Alba Iulia, pe care îl așteaptă la reunire. Sâmbătă vremea se răcește în întreaga țară, așa că amiaza vine cu maxime cuprinse doar între -1 grad și 7 grade. Cerul va fi mai mult noros, dar avem puține precipitații. Ninge local la munte și ceva mai puțin în vest, în nord și în centru. În celelalte regiuni doar izolat va fulgui. Dacă vor cădea și mai mult temperaturile și când, anume aflați imediat la rubrica Meteo. Doamnelor și domnilor, acestea au fost știrile TVT. Vă mulțumim pentru atenție, vă dorim un weekend superb. Numai bine, la revedere și rămâneți în continuare alături de TV Total.